car de infecție pe lacul Tăbăcăriei. Printre peturi aruncate la întâmplare, ambalaje și resturi de materiale, viețuitoarele lacului își fac cuib. Cum arată lacul și cât de periculos este mediul pentru păsări și pești, vă spun imediat în jurnal. Un șofer a căzut cu mașina de pe podul din zona kilometrul 45 al orașului. Bărbatul a pierdut controlul volanului și a ieșit în afara părții carosabile. Mai multe detalii la știri. A început audierea Simonei Halep în cazul acuzării de dopaj. Concluziile experților în urma analizelor efectuate Simonei sunt însă descurajante pentru sportiva din Constanța. Ce s-a întâmplat mai exact, aflați la știri. Premieră în România. Astăzi a fost lansată pe apă prima navă multirol în prezența ministrului afacerilor de interne Cătălin Predoiu. Pompierii vor avea de acum încolo două astfel de embarcațiuni pe care le vor folosi pentru a salva vieți pe mare. Noile ajutoare ale ISU pot adăposti până la 50 de victime, au 51 de metri lungime și 10 metri lățime, înaintează cu 40 de kilometri pe oră și pot ajunge la o distanță de 1000 de kilometri. Navele au fost construite la șantierul naval din Galați, iar valoarea lor depășește 40 de milioane de euro. Este prima navă care va intra în dotarea Inspectoratului General pentru Situații de Urgență în materie de căutare, salvare și intervenții pe mare. Ea a costat aproximativ 20,3 milioane euro. Cea de-a doua navă va fi lansată la apă în următoarele 2-3 săptămâni. Aceste nave pot interveni, așa cum bine a subliniat și distinsul reprezentant al Damen Group, în Marea Neagră, salvând vieți românești. Dar la fel de bine poate interveni și în Marea Mediterană, salvând vieți ale unor cetățeni de altă naționalitate. Prețuri mai mari pe litoral din acest weekend. Începând de mâine, 1 iulie, prețurile pe litoralul românesc vor crește semnificativ și vor rămâne așa până în august. Tarifele la cazare se vor majora cu până la 20%, iar lista continuă cu serviciile oferite de restaurante și beach baruri. Mamaia conduce în topul celor mai scumpe stațiuni, iar la polul opus se află Costinești și Eforie. Și numărul polițiștilor va crește de mâine. Aceștia se vor afla la datorie pe litoral pentru ordine publică, unde vor rămâne până pe 1 septembrie. Ministrul de Interne a ajuns astăzi la mare pentru a monitoriza situația. Cum se întâmplă în fiecare an, litoralul românesc se aglomerează pe zi ce trece, mai ales din luna iulie. Vacanța a venit și în rândul elevilor, așa că la mare ajung și multe familii cu copii. Hotelierii majorează prețurile pe măsură ce crește și cererea turiștilor. În procente 15-20% față de luna iunie. Este un prag de prețuri pe litoralul românesc, este normal, intrăm spre sezonul de vârf. Acum au luat vacanță elevii. Românii călătoresc mai mult. De exemplu, la un hotel de 2 stele, tarifele vor ajunge în jur de 140 de lei pe noapte, față de 300 de lei pentru 6 nopți, cât era în programul Litoralul pentru Toți. Până la 1 iulie camera a fost 240 de lei dubla mică și 260 de lei dubla mare și acum este 290 de lei cu 300 de lei. Spre nordul stațiunii Mamaia prețurile sunt și mai piperate. Până la 1 iulie va fi între 300-350 camera dublă pe noapte cu mic dejun, iar apoi 350-400 de lei pe camera dublă pe noapte cu mic dejun inclus. Cu cât ne apropiem de vârful sezonului estival, cu atât vor crește și prețurile, iar românii și aleg destinația de vacanță în funcție de câți bani au. Cât vă costă 4 zile la mare acum? Cred că în jur de 2000 de lei. Cu tot, cu casă, masă? Cu tot, cu casă, masă, da, cu distracție, cu tot ce trebuie. O zi de plajă, cu tot, cu șezlong, cu niște mâncare, cu niște băuturi, la cât poate să ajungă? 300 de lei, cam așa. 300 de lei? Da. Cei mai mulți turiști ajung pe litoral în luna august, când este și perioada concediilor. Pe măsură ce se aglomerează litoralul, crește și numărul forțelor de ordine detașate la malul mării. Polițiștii vor intra de mâine la datorie în toate stațiunile estivale. Peste 100.000 de oameni sunt așteptați în stațiunile de la malul mării în acest weekend.
este focar de infecție pe lacul Tăbăcăriei. Peisajul lacustru este absorbit de la o zi la alta de mormanele de deșeuri care ajung pe lac. Printre peturi aruncate la întâmplare, ambalaje și resturi de materiale, viețuitoarele lacului își fac cuib. Pescărușul din imagini zăcea deasupra mormanului de gunoaie cu picioarele blocate în mâlul amestecat cu ambalaje. Focarul de infecție afectează direct flora și fauna din zonă, dar și estetica lacului. Printre mormanele de deșeuri, păsările își fac loc. Condițiile nu sunt nici pe departe propice pentru viețuitoarele din Parcul Tăbăcăriei. Biologii spun că lacul Tăbăcăriei nu se mai încadrează în termenul de habitat pentru viețuitoarele sale. Tot aceștia spun că au informat autoritățile care nu s-au deranjat să ia măsuri. Condițiile de viață nu mai sunt propice pentru aceste animale. Tot din Tăbăcăriei, zilnic, zeci de pescari pleacă cu captura crescută printre deșeuri acasă. Poluarea lacului Tăbăcăriei vine și din sursele, să spunem așa, limitrofe lacului, adică de pe mal, gunoaie aruncate de oameni care s-au lăsate pe malul lacului și luate de vânt, duse în lac. În special pe latura de latura de nord-est este latura spre mare, acolo de unde și vânturile dominante bat și unde gunoaiele ajung deseori în lac. Sunt surse menajere, sunt și surse din comportamentul pescarilor. Imaginile vorbesc de la sine, peisajele mizerabile sunt sub ochii constanțenilor și turiștilor care vor să se relaxeze plimbându-se prin parc. Conștienți de riscul la care supunem viețuitoarele, spun că de vină sunt doar oamenii. Asta vară fiul a făcut supă aici, stand-up paddle, și nu cred că a fost așa lacul. Deci anul trecut nu arăta la fel. Nu arăta la fel. Și în partea aia acolo e plin de mizerie. De ce veniți aici să pescuiți? Păi în altă parte unde să mărc. Am fost la mare, nu mergeți, vin la ghiol. Ce pește prindeți? Careață. Cam cât de des veniți? O dată la săptămână. Unul arunc o hârtie, altul arunc un pachet de țigări, altul arunc o sticlă și... Așa se face mizeria. Vrem curățenii, dar nu știm să o păstrăm. Nu prea este nici pentru animale, nici pentru noi. Trase de mână, autoritățile au aruncat vina dintr-o parte în alta. Până la momentul redactării acestei știri, instituția responsabilă de lacul Tăbăcăriei nu a declarat nimic. Un șofer a căzut cu mașina de pe pod. S-a întâmplat aseară pe podul din zona kilometru 45 a orașului, unde au intervenit militarii din cadrul ISU Dobrogea, ambulanța și mai mulți polițiști. Șoferul a pierdut controlul volanului și a ieșit în afara părții carosabile, dar oamenii legii l-au găsit pe acesta conștient și cooperant. A ieșit singur din autovehicul și a refuzat transportul la spital. Apa potabilă va fi oprită în mai multe zone din Constanța. Motivul îl reprezintă executarea unor lucrări de conectare a noii conducte la magistrala de pe Bulevardul Tomis. Astfel va fi sistată furnizarea apei potabile de luni 3 iulie ora 22 până marți 4 iulie ora 4 dimineața. Afectați de lipsa apei vor fi consumatorii din cartierele Palazu Mare, Boreal, Tomis Plus, dar și cei de pe Bulevardul Aurel Vlaicu, precum și centrele comerciale din zonă. Utilizatorii afectați de această lucrare sunt rugați să-și asigure rezerva minimă de apă pentru consum și uz casnic în perioada în care va fi sistată alimentarea cu apă. Vor fi restricții de circulație pe străzile care conduc către Neversea. Ca în fiecare an, zeci de mii de constanțeni și turiști vor fi pe litoral pentru cel mai mare festival al verii. Pentru ca circulația în oraș să nu se blocheze, se vor impune restricții de trafic începând cu data de 4 iulie, iar în perioada 6-9 iulie accesul pe plajă va fi limitat prin intermediul barierelor de acces, la intersecția străzii Salonic cu strada Yokohama și strada Belvedere, precum și la capătul străzii Marinei. De asemenea, parcarea autovehiculelor pe Bulevardul Elisabeta va fi interzisă pe perioada 4-9 iulie. Mai multe detalii despre restricțiile de circulație găsiți pe site-ul nostru dototv.ro.
Proiecție eveniment în cadrul festivalului La Vandei de la Pecinaga. Publicul amator de experiențe culturale inedite este așteptat departe de zgomotul și agitația urbană la proiecția filmului Șarade, în decorul natural, proaspăt și miresmat oferit de lanul de lavandă. Cinefilii vor avea prilejul să vizioneze o comedie americană clasică, din care nu lipsesc momentele romantice și nici suspansul. Pelicula va rula vineri 30 iunie, începând cu ora 21:30, iar intrarea va fi liberă. Filmul în regia lui Stanley Donen a reprezentat imaginea iconică a cinematografiei americane din anii 60, când a câștigat simpatia aproape unanimă a publicului vremii, dar este revăzută cu aceeași plăcere și astăzi. Cu o intrigă demnă de James Bond, Charade este o poveste palpitantă în care identitatea protagonistului Cary Grant se schimbă de la o clipă la alta. Regina Lampert, interpretată de Audrey Hepburn, este o tânără văduvă urmărită de presupuși ucigași ai soțului ei, trei foști spioni militari. Aceștia sunt gata de orice pentru a recupera averea furată de domnul Lampert. Totuși, după cum o sugerează și titlul, în Șarade nimic, sau mai bine spus, nimeni nu este ceea ce pare. Raja întrerupe furnizarea apei potabile în Ovidiu de luni 3 iulie ora 22 până marți 4 iulie ora 10 dimineața. Motivul îl reprezintă executarea lucrărilor de conectare la sistemul centralizat a noii conducte de alimentare cu apă. Echipele Raja sfătuiesc utilizatorii afectați de această lucrare să-și asigure rezerva minimă de apă pentru consum și uz casnic în perioada în care va fi sistată alimentarea cu apă. Lista completă cu cei afectați de lipsa apei o puteți găsi pe site-ul nostru dototv.ro. Nu rata astăzi cel mai așteptat film al verii. Indiana Jones vă dă întâlnire astăzi la ora 20 la Centrul Multifuncțional Educativ pentru Tineret Jean Constantin. Get him. Aflându-se într-o nouă eră aproape de pensionare, Indiana Jones se luptă să se integreze într-o lume care pare să-l fi depășit. Dar, pe măsură ce tentaculele unui rău prea familiar se întorc sub forma unui vechi rival, Indy trebuie să se asigure că un artefact străvechi și puternic nu va cădea în mâinile greșite. Biletele pot fi achiziționate online pe pagina Centrului Jean Constantin. Muzeul de Istorie Națională și Arheologie Constanța este gazda unei expoziții deosebit de atractive ce se adresează atât copiilor cât și adulților cu suflet de copil. Este vorba despre expoziția itinerantă Perpetuum Țăntărică, o incursiune plină de farmec în lumea spectacolului de animație, o prezentare interactiv-artistică a patrimoniului Teatrului de Animație Țăntărică, inițiatorul și organizatorul acestui demers. Păpușile au fost atent alese pentru a ilustra îndelungată istorie de 78 de ani a teatrului, fiind marcate astfel principalele repere în evoluția teatrului de animație din România. Sunt prezentați totodată pașii de construcție a unei păpuși sau a unei marionete, de la butucul de lemn până la produsul final. Expoziția va putea fi vizitată la etajul al doilea al Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța până pe data de 24 august. Pinocchio le dă întâlnire duminica aceasta copiilor pe scena teatrului Căluțul de Mare din Constanța. Frumoasa piesă de teatru după Carlo Collodi se va juca de la ora 10:30. Regia și scenariul sunt semnate de Ciprian Huțanu, iar de scenografie și păpuși se va ocupa Tunde Tomos. Piesa este dedicată copiilor cu vârsta mai mare de 4 ani, iar biletele pot fi achiziționate de la caseria teatrului de pe strada Aristide Carațali. Au început înscrierile pentru mobilitățile de studiu prin intermediul programului Erasmus Plus la Universitatea Maritimă din Constanța. Studenții UMC înmatriculați în anii 2 și 3 beneficiază de câteva locuri pentru studiile din semestrul 1 al anului universitar 2023-2024. Pentru a facilita întregul proces de recrutare, înscrierea se face exclusiv online până la data de 15 iulie ora 12. Pentru mai multe informații despre documentele necesare și formularuri de înscriere, accesați site-ul nostru dototv.ro.
Vremea va fi plăcută pe litoral, cu mult soare și temperaturi pe măsură. Ziua de astăzi a adus la Constanța maxime de 28 de grade Celsius și un cer senin. Și weekendul se anunță însorit și perfect pentru plajă și baie în mare. Sâmbătă soarele va străluci pe cer, iar în termometre vor fi 29 de grade Celsius. Duminică va fi o nouă zi plăcută, cu maxime de până la 28 de grade Celsius, însă după amiaza se vor aduna norii pe cer. Maxima pe timpul nopților care urmează se va situa în jurul valorii de 21 de grade Celsius. Maxime de 31 de grade în termometre astăzi la Cernavodă și mult soare. În prima zi de weekend temperaturile mai cresc puțin, motiv pentru care disconfortul termic va fi accentuat. Vor fi 34 de grade în atmosferă, iar soarele va fi pe cer pe tot parcursul zilei. Duminică rămânem la maxime de 34 de grade, dar instabilitatea atmosferică va crește, iar după amiaza își vor face apariția norii. Temperaturile pe timpul nopților care urmează vor urca până la 19 grade Celsius. Cer senin și 28 de grade Celsius astăzi la orele prânzului în Mangalia. La noapte maxima va fi de 18 grade, iar pentru ziua de mâine meteorologii anunță mult soare și 31 de grade în termometre. Ziua de duminică aduce maxime de până la 30 de grade Celsius, dar norii se vor aduna pe cer. Maxima pe timpul nopților care urmează va atinge 21 de grade Celsius. A început audierea Simonei Halep în cazul acuzării de dopaj. Concluziile experților în urma analizelor efectuate Simonei însă sunt descurajante. Aceștia cred că ar fi existat o intenție clară și repetată de dopaj. Simona Halep a pledat nevinovată. Aceasta a argumentat că nu a știut și nu a bănuit că suplimentele nutritive erau contaminate și că nu putea avea motive și dovezi să suspecteze contaminarea suplimentelor nutritive. Halep s-a prezentat la tribunalul din Londra ieri și azi, iar un prim verdict în cazul sportivei din Constanța este așteptat în următoarele două săptămâni. Farul Constanța a pierdut primul meci amical disputat în Polonia. Marinarii au jucat împotriva echipei poloneze clasată pe locul 4 în campionat, iar partida s-a încheiat cu scorul 2-1. Singurul gol al constanțenilor a fost marcat de Rivaldinho după o acțiune spectaculoasă a lui Enes Sali. Hagi a folosit toți jucătorii aflați în acest stagiu de pregătire. Andrei Artean este optimist după primul meci amical și spune că astfel de partide de verificare le prinde bine jucătorilor înainte de meciurile oficiale. Eu spun că a fost un test util, să spun așa, pentru că am jucat toți jucătorii, se creează și automatisme, să spun așa, pentru că sunt mulți jucători noi și cred că aceste meciuri de verificare ne ajută foarte mult pentru a obține relații între noi, să spun că sunt mulți jucători noi. Mentalitatea noastră este să câștigăm orice meci, nu contează dacă e amical sau atât mai mult oficial. Încercăm să câștigăm și meciurile amicale, chiar dacă astăzi n-am reușit. Farul Constanța va disputa primul meci oficial pe 8 iulie pe stadionul Ilie Oană din Ploiești cu Sepsi Sfântul Gheorghe în Supercupa României. Golul lui Andrei Artean a adus cupa pentru viitorul Constanța în urmă cu 4 ani. Jucătorul Farului își dorește din nou să ridice acest titlu la Constanța. Chiar te simți fotbalist când ridici trofee. Mă întorc la Ploiești cu gândul acesta, să câștig iarăși, să marchez iarăși, pentru că am amintiri frumoase de acolo, am câștigat și cupa și Supercupa. Sperăm să obținem și anul acesta Supercupa. Echipa de fotbal feminin a Farului Constanța are o nouă antrenoare. Raluca Sârghe Simes, fostă internațională a României, va conduce banca tehnică a fetelor de la Farul. Aceasta a evoluat ca jucătoare la Clujana Cluj și Olimpia Cluj, cu care a câștigat 8 titluri de campioană, apoi în Turcia, unde a obținut alte 5 titluri de campioană. Sportiva a mai pregătit de la începutul acestui an formația Carmen București, cu care a încheiat campionatul pe locul 3 și a câștigat Cupa României. Bucur că voi pregăti echipa Farului și de-abia aștept să mă întâlnesc cu fetele și să începem antrenamentele. Este o onoare să lucrez pentru Gheorghe Hagi, pentru care performanța este pe primul loc și ne dorim ca și noi, prin echipa de fete, să aducem titlul de campioană la Constanța, a declarat noua antrenoare a echipei feminine Farul.